Am intrat din nou, frații mei, s-a întrerupt. Ca de obicei, la două ore și ceva, sau înainte de două ore, la noi se întrerupe. Vă așteptăm din nou. Acum i-am pierdut pe toți, frate Mitruț, și nu știu dacă o să mai vină toți. Haideți să așteptăm un minut, două. Uite că se ridică 10. Haideți, frații mei, dacă puteți să distribuiți din nou, sau măcar cei care au fost curioși. Am rămas la Amos, capitolul 3, mi se pare că ați spus. 3 cu 2. Cu versetul 2, da. Dacă nu... Deci dacă până se mai ridică frații și mai intră, da, da. Aș vrea ca să vă spun, pentru că eu n-am bai, putem să mai rămânem încă o oră, dacă ne permite Facebook-ul ăsta, pentru că mulți oameni pun întrebări. Eu, n-am. Pun oameni întrebări felurite. Noi care am fost, ce am fost noi în ceruri? O să vă spun și treaba aceasta. Chiar că unii oameni consideră că eu vă predic o evanghelie străină. N-are importanță. Pentru cei care cred și care trăiesc sfințenia lui Dumnezeu, ăla mă crede. Care nu trăiește sfințenia lui Dumnezeu, nu mă crede. N-are cum să creadă. Că... Da. Pentru că știința sfinților îți garantează ce ai fost în ceruri. Ai fost ceea ce ești așa sau ceea ce... Mă rog, nu vreau să jignesc pe nimeni. Înțelegeți voi? Nu vreau să jignesc pe nimeni. Și vă spun imediat cum s-au împărțit sufletele în ceruri. Chiar dacă mai mergem încă un ceas, sau pe mine nu mă deranjează, v-am spus, dar vreau să termin tematica acum, dacă am început-o. Acum, dacă am început-o, eu trebuie să o duc la bun sfârșit. Să nu fiu găsit. Poftiți? Problema este că dacă s-a întrerupt, cei care au urmărit până acum, greu o să vină din nou. Haideți să, nu știu, să mai așteptăm așa câteva minute. Mai așteptăm, dacă... mai așteptăm, sigur, mai așteptăm, e o problemă. La Amos 3 cu 2, apoi continuăm cu Amos 3, uite că sunt la 40 deja. Vă rog să distribuiți, frații mei, cu toții cei care sunteți aici cu noi. Scrieți-ne dacă ne-ați urmărit până acum, cei care ați fost cu noi, chiar vă rog să scrieți că ați fost cu noi și doriți să ne mai urmăriți. Ceea ce vă rog, frații mei, cei care ne urmăriți, nu știu, acolo la voi probabil că vă apare de cele mai multe ori vouă care ne urmăriți, nu știu în ce limbă aveți voi Facebook-ul, dar în română este probabil urmăresc, sau în engleză, noi spunem follow în engleză, în românește mi se pare că urmăriți. Vă apare ceva sus și când, dacă noi când intrăm live, în direct, vă apare pe telefon imediat. Și vă rog să apăsați butonul ăla, nu știu pe unde va fi, aici pe undeva, pe sus, pe undeva, la voi pe telefon. Domnul să vă binecuvinteze, suntem cu voi, spune fratele Miloș. Vă mulțumim că ați revenit din nou. Și atunci vă apare imediat că noi intrăm live. Deci cei care doriți să ne urmăriți întotdeauna, și la mine și la fratele Mitruț puteți să faceți. Înseamnă follow, nu știu cum se spune în românește, probabil urmărire, ceva așa, așa ceva înseamnă. Da, vă rog să mai distribuiți, vă rog să mai distribuiți ca să revină frații la număr care am fost. Am fost peste 100, mi se pare, dacă nu mă înșel. Da, musai să vină și diavolul să mai pună și el coada. Frate Mitruț, nu știu, dacă doriți continuăm cu frații aceștia de 50. Dacă nu mai așteptăm câteva minute, puteți să mai povestiți câte ceva. Da, povestesc, până... doar povestesc până când tu zici, bine? Când vrei, Matale, Matale, vezi că suntem acolo sus 50. Cred că vezi, nu da? Știu, a meu cred că pare... la mine nu scrie nimic, că la mine se încălzește și topește, tăce literele și cifrele topește.
Da, suntem 58 de persoane. Nu văd aici nimic, că eu mă uit cam uita în calendar. Da. Da. Uite, deci, da, puteți, s-a întrerupt, frații mei. Întotdeauna la noi se întâmplă că la în jurul orei, două ore, adică, de direct, ori se întrerupe la un ceas și 45 de minute, ori la două ore și ceva, cam așa ceva. Pușa, pușa, Dani Mărioara. Mulțumim pentru distribuire, soră, sau frate, ce o fi. Soră, Domnul să vă binecuvinteze. No, frate Mitruț, continuați, vă rog. Bun. Deci vreau să vă... Uite, frate, să continuați. Spune un frate și este adevărat, sau soră, nu mai țineți telefonul în mână, dacă puteți, puneți-l pe ceva. Uite, la mine telefonul eu îl pun pe ceva, nu știu. Le puneți o cană, ceva acolo, pe o măsuță și puneți-l pe... Dă-mă o fingă. Dă-mă o fingă, un pahar. Da, ori... Da, e bun că îmi scoace reuma din brâncea, doar atâta numai, dar dă-mi un pahar, dă-mi un pahar, da. De, mă, nu cu apă, fără apă, fără apă să-mi duci paharul, dă-mi un pahar. Nu vedeți, uite cum am eu telefon. Vedeți? Tu ești în Canada, eu sunt pâncota. Noi suntem mai săraci aici, nu avem aparaturi de așa... Din Canada, noi avem, ia că duce un pahar, duce un pahar. Hai cu un pahar, dar fără apă. Da, și cu apă să fie mai greu. Bun. Bun, dragii mei, deci eu vă spun, v-am spus în seara aceasta, o să vă spun niște lucruri care nu o să vi le spună nimeni, chiar dacă mă credeți nebun, credeți-mă, dar care aveți al treilea ochi, o să-mi dați dreptate că toată Biblia e bună. Toată Biblia, deci toată Biblia, da, e foarte bine, aoleu, am ajuns cu paharul să bag pe Cosmin în pahar. Să-l bag pe fratele Cosmin într-o fingă cu apă, dar fără apă. Puneți-mi din afară, că s-aude ecou. S-aude ecou? Da. Puneți pe din afară și împroptiți telefonul pe pahar, din spate. Adică din față, așa. Așa, bine. Acum ai văzut. Nu mai trebuie aparatul tău, nu mai trebuie aparatul ăla cu băletul. Am destul paharul, finga asta de apă, am destul. No, bine, dragii mei, bun. Ce vreau să vă spun este că suntem deja aproape la 100. Slavă Tatălui, deci v-am spus ce vă spun eu vouă în seara asta, n-am mai spus la nimeni, dar este și ultima învățătură sănătoasă de genul ăsta, să cunoașteți că toată Biblia, ce scrie în Biblie, este scrisă pe baza ce s-a întâmplat în ceruri. M-ați înțeles? Toate evenimentele care aici doar Dumnezeu repetă doar ce a fost în ceruri. Ce ai fost în ceruri, aia e și aici pe pământ. Și o să vă spun eu imediat acum cum s-au împărțit sufletele, cum s-au împărțit oamenii, cum au ajuns să fie aici budiști, care au fost, care sunt negri, care sunt galbeni, de ce au ajuns sufletele să fie așa, împărțite în chiar și negri. Cum adică? Să facă dintr-un om, dacă eu aș fi un negru astăzi, oare cum era inima mea? Doamne, dar de ce mi-ai făcut negru? Dacă tu ești Dumnezeu în ceruri, pentru ce m-ai făcut negru? Și probabil că o să vă spun în seara aceasta, de ce ori ajuns sufletele împărțite albi, galbeni, adică popoarele asiatice și popoare negre. Iar cei care sunteți duhovnicești, aveți sfințenia Dumnezeu în voi, aveți al treilea ochi aici, aveți Duhul Sfânt în voi și sunteți dornici după luptele unii le-au pierdut în ceruri și ne trebuie să le câștigăm aici. Neapărat trebuie să le câștigăm aici, prin Hristos și prin biserică. Deci e vorba că ce ai fost în ceruri și o să vedem suflete trădătoare care au trădat acolo în ceruri. Exact cum trădează în biserică azi frații și surorile. O să vedem care a fost motivul și cum. Hai că le spunem în seara aceasta. Acum, n-avem ce să facem. Dacă am intrat în horă, trebuie să joc. Tot am evitat să nu vă spun treaba asta. Dar acum, ia că m-am scăpat și am spus-o.
Înțelegeți voi? M-a scăpat și a spus-o. Și acum unii frate o zbă, dacă ai început, spune că de făcut curioși. Înțelegeți voi? Eu nu vă predic o altă evanghelie, departe de mine. Nu vă predic, dacă, cum au spus unii, că dacă ar veni un înger din cer, asta nu e evanghelie ce vă predic eu. Asta nu e evanghelie care vă predic eu. Dacă credeți bine, dacă nu credeți, iar e bine. Evanghelia aceea, să fiți sfinți, asta e evanghelia. Eu nu vă văd la păcat. Că dacă aș predica despre spurcăciune, ar fi o altă evanghelie, cum spune unii frați, că predic o altă evanghelie. Deci dacă v-aș predica despre păcat, fraților, păcatul ăsta nu-i păcat, ăsta nu-i păcat. Asta e o altă evanghelie. Dar că vă prezint niște întâmplări de sus, niște evenimente ce s-au petrecut în ceruri, comparate cu Biblia, asta nu e o altă evanghelie. N-are nicio legătură sfințenia ta din biserică, din familia ta, sfințenia ta care ai învățat-o tu, de la părinții tăi din Biblie, de la păstorul tău, cu predica mea. N-are nimic. Nu te afectează cu nimic. Cu mine nu te afectează ce vă vorbesc în seara asta. Dacă crezi bine, fratele, dacă nu spui pălăria pe ureche și te George e, sau Maria cârpa în cap, Maria aia ești. Înțelegeți voi? Bun, hai că merg mai departe. Când au trecut îngerii, fiecare s-au împărțit, o parte de partea lui Lucifer, o parte de partea Tatăl Ceresc. Am rămas noi neutri, noi sufletele, miliardele de suflete, am rămas neutri. Ce facem? De partea cui să trecem? Dumnezeu nu a zis nimic. Nici când au fost îngerii împărțiți sau până să fie împărțiți, nici către noi nu a zis nimic. Dumnezeu a tăcut. Știți din ce cauză? Ne-a lăsat să vadă. Dacă vrea cineva să mă urmeze, să-și ia. Ați văzut? Ați văzut că textul din Biblie de acolo ne-a lăsat Dumnezeu, ne lasă Dumnezeu și aici. Dacă vrea cineva, la alegere. Alege azi viața sau moartea, binele și rău, a zis Domnul, a zis Moise, către Israel. Alegeți astăzi. Cine alege astăzi drept, așa o leși în cerul drept. Cine azi alege bani, mizerie, spurcăciuni, cale largă, proroci falși, deci nu sunt ascultători în bisericile voastre. Chiar, fraților, că păstorii nu sunt cum trebuie, dar voi să dați dovadă că sunteți oameni sfinți și trăiți viața lângă Dumnezeu și nu vă luați după nimeni. Asta înseamnă că ce ați fost în ceruri, sunteți și aici pe pământ. Hai că mergem mai departe. Deci, încă o dată, sufletele noastre nu au trecut de nicăieri, de partea nici unei tabere. Au fost neutri. Dumnezeu ne-a lăsat să vadă ce alegem. Ce alegem. Lucifer, de partea cealaltă, au zis, trece de partea noastră. Uite cât sânge sunt de partea mea. Și a început Lucifer cu țivlături și urlete, ca un nebun, ca un bezmetic, ca și în ziua de astăzi. Înțelegeți? Și atunci s-a ridicat în picioare. Deci s-au ridicat niște ființe dintre noi. Cel din tâi care s-a ridicat în picior a fost Avram. Și o stă așa, fraților, știți foarte bine că avem pe Dumnezeu. El ne-a creat, El a fost de partea noastră. Noi nu trecem. Noi care cum au zis Moise, către Coreș, Datan și Abiram, când au făcut împărțitura aceea, care de partea mea și a lui Dumnezeu Tatăl să treacă aici? Și atunci ori trecut de partea dintre miliardele de suflete, cum a zis Moise, care de partea lui Dumnezeu să treacă de partea mea, a zis, și care de partea lui Core, Datan și Abiram să treacă pe partea cealaltă. Uitați-vă că Biblia relatează exact întâmplările din ceruri paralel cu întâmplările pământești. E aceeași Biblie, aceeași evenimente, dar un pic de culoare și un pic de diferență. Alea s-o petrecut în ceruri, așa se petrecă și pe pământ. S-a ridicat Avram, cel din tâi suflet, credincios, om, suflet. Și au zis, fraților, care vrea cu Tatăl Ceresc și cu Iisus, Fiul lui, trage de partea mea. Și atunci, milioane, milioane, zeci de milioane de suflete au trecut de partea lui. Trageți voi. Acolo a fost. Din categoria sufletelor, care au fost lideri. Ce înseamnă lideri? Adică vorbești în contul altcineva. Și o spune, mă, fraților,
Bine, zice Avram. Trecem de partea, de partea tatălui. Cine a fost? Isaac. Al doilea. Iacob. Al treilea. Pruncii lui. Păi nu vedeți că pruncii lui Iacov îți trecuți pe porțile Ierusalimului? Vă nu vedeți, frații mei iubiți? De ce au trecut Dumnezeu pe Iuda, pe Ruben și pe tăți pe porțile Ierusalimului cu litere de aur? De ce? Că au fost lideri în cerul și au zis, fraților, rămâneți cu noi. Îl batem pe satana ce îl uscăm. Pentru că avem un Dumnezeu tare și mare. Bă, oameni buni, vă și să amă luptă. Ce-o zis Iosua și Caleb? Au venit ăștia 10 zăbăloși și-o zis așa, vai că ne omoară, vai că ne mâncă, vai că suntem ca niște lăcuste. S-au ridicat Iosua și Caleb. Ce-o zis Iosua și Caleb? Îi mâncăm de vii. Îi mâncăm de vii, o zis. Așa o zis Iosua. Și să vedeți, să vedeți ce-o zis. Nu știu dacă voi găsi cuvântul acesta. Nu știu dacă găsesc cuvântul acesta. Dar vreau ca să vezi ce a zis Iosua în vremea aceea. Deci, v-am spus, s-ar putea să găsesc, s-ar putea să nu găsesc cuvântul acesta, dar vreau ca să vi-l spun. Dacă nu găsesc, nu e o problemă. V-am zis că o să vi-l dau cuvântul acesta. O să vă dau cuvântul. Doriți să mai citim la Amos, capitolul 3, da, versetul 2? Da, te rog, dacă n-am citit, da, te rog. Da. Eu v-am ales numai pe voi dintre toate familiile pământului. De aceea vă voi și pedepsi pentru toate nelegiuirile voastre. Ce ai citit acolo? Că el a ales dintre toate popoarele, numai pe Israel. De ce? Pentru că sufletele astea, în momentul în care Avram o trecut și o zis, fraților, rămânem cu Dumnezeu, care dintre voi vreți? Și o trecut toți. Adică nu toți, o parte dintre suflete. O trecut așa, o trecut David, Samuel, Isaia. Și ăștia, în momentul când au trecut, primii, deci ăștia au fost primii. Știi cum trece o oaie, o turmă? Bă, când trece el calea ferată, eu a fost ceferist. Bă, și au trecut o turmă de oi. Și am spus la cioba, bagă de seamă la oi. Că dacă trece una, trece trec. Bă, oameni buni. Nu, că am câini și zice, aici am eu. Bă, omule, bagă de seamă, zic. Că dacă trece o oaie, trece, trece. Voi, tu nu cunoști, ești tu cioban. Dar eu cunosc treaba asta, că mai multe oi au trecut linia ferată cât eu făceam revizia. Bă, oameni buni, ce s-a întâmplat? O oaie a trecut. Și a venit o marfă, tren de marfă, de la Brad, către Arad. O trecut o oaie, oaia me, când a trecut cealaltă, cea din oaie, mă, tăci a trecut pe calea ferată, tăci a trecut după aia. Înțelegeți voi? Și a venit marfa, nu știu câte au omorât, praf le-a făcut, numai carne vedea pe acolo pe jos. Deci, aș vrea să vă spun, o trecut Avram și o să Avram așa, care trece de partea mea așa lui Dumnezeu? Și cel din al doua persoană, cine a fost care a trecut de partea lui Dumnezeu? Am nu v-am zis, fiul lui, de aia s-a născut din Avram fiul lui, prin făgăduință și nu prin credință. Că o zis, credem că Dumnezeu ne va da lupta, nu s-a sfârșit. Nici nu a fost începută lupta. Și o zis Avram, îi bacem și acasă și în deplasare. Îl bacem pe satan așa acasă și în deplasare. Îți dai seama ce credință a avut Avram? De aceea Dumnezeu este numit Dumnezeu celor credincioși al lui Avram. Pentru că credința lui Avram din ceruri o păstrat-o aici pe pământ. Aceeași credință că a fost în ceruri, când a zis, fraților, îl bacem pe satana. Și lupta nu a fost începută. Când cred că Hristosul nostru câștigă bilința cu el la oaltă. Deci vă dați seama, Avram a fost tatăl credinței. El din cerul o proroci lui satana. Din cerul o proroci că câștigă Hristos lupta. De aceea Dumnezeu l-a făcut așa de mare pe Avram. Tatăl credinței.
Tatăl credinței. Și al doilea bărbat care dintre miliardele de suflete care au trecut, vă dați seama ce a fost acolo? Că ce sufletele au fost împietrite. Nu știu ce să facă, de partea cui să treacă. Și atunci s-a ridicat Avram și a spus, fratele, de partea mea care treceți? Care treci de partea mea, trece și vine, trece de partea tatălui. O trecut al doilea, primul, deci Avram a fost cel dintre liderul care a rămas în istorie, Dumnezeul Avram, Dumnezeul Isaac. De ce a rămas Dumnezeul Isaac, Avram și Iacob? De ce? Fiindcă ăștia trei o tras de partea lui miliarde și miliarde de suflete care astăzi sunteți voi. Voi pocăiților care credeți în Hristos și nu l-ați văzut. Rămâneți în Dumnezeu și vă dați viața pentru El. El vă instiga la credință. El vă întărit credința în voi. Deci datorită lui Dumnezeu care a pus în inimă lui Avram și prin Avram s-a transmis credința lui Avram în noi. Și noi suntem binecuvântați toate neamurile care astăzi Biserica lui Hristos. Din America, Canada, țigan, român, toate națiile, tot ce este credință, credincioși, botezați în apă și cu Duhul Sfânt, toți suntem binecuvântați în cuvântul la Francul cu fraților, veniți cu mine că-l bacem pe satan, așa acasă și în deplasare. Și au trecut de partea lui Cosmin, au trecut frații ăștia care mă ascultați pe live, au trecut de partea lui frații care au murit martiri pe vremea lui Nero, al lui Deoclețian și toți ăștia, frații noi care au murit în criză și care va mai muri în curând pentru el. Ăștia datorită lui Dumnezeu care a glorificat pe Avram, tatăl credințe, tot am trecut de partea lui, toți. Unul cât ce unul, ca oile alea care au trecut pe fața mea și o oaie au trecut. Și după oaie ce atâta turmă au trecut. Și ciobanul săracul, o trebăți câinii, degeaba o trebăți câinii. Degeaba o trebăți câinii. Că a venit, era tot mai curbă. Dar tocmai la curba aici, la noi, la geal, când l-a văzut mecanicul, că dacă vedea mecanicul, încetinea și oprea. Dar vă dați seama că a fost viteză, că nu a fost tren de călători. A fost marfă trece, nu se uită. Și a trecut o oaie, a trecut toată turba, numai carne era pe jos. Degeaba s-a pus păstorul în față la turbă, nu mi-a reușit nimic. Deci când Dumnezeu vrea să facă o lucrare, nu mai poate să o împiedice nimeni. Și au trecut așa, Isaac, au trecut Iacov, au trecut pruncii lui Iacov și pruncii lui Iacov au zberat în gura mare. Ieșiți cu noi la luptă, nu vă lăsați. Și ăștia au spus Dumnezeu, dacă voi ați făcut aici în ceruri, dacă în ceruri ați tras de partea voastră atâția suflete pentru mine și v-ați luptat pentru mine și v-ați pus viața în joc pentru mine și eu pe pământ am să vă fac părinții credinței pe cine Avrame, precenul meu ce fac pe cine, precenul meu. Pe Isaac și Iacov veți fi patriarhi din care se naște evreii și evreii cine au fost? Trece suflet cel care au venit pe rând, o trecut linia ferată, pe rând. Unul cât ce unul ieșit și au spus, da, într-adevăr, Avrame, bine zici. Și toți ăștia s-au numit pe pământ Israelul. Care în ceruri ori trecut cu duiumul. Pe pământ ăștia s-au numit Israelul, care a ieșit din trupul lui Avram. Deci toți evreii care au ieșit din Avram, ăștia au fost sufletele care au fost atrași, convertiți, de Avram, Isaac și Iacov. Și apoi după Isaac, Avram și Iacov au venit Moise, acolo nu mai fost limbut, nu mai fost bâlbăit. O spus, fraților, haideți să luptăm împotriva lui Satana cu tatăl nostru la oaltă. Toți ăștia care au fost lideri și au vorbit în ceruri și au strigat tare, îl biruim, trecem, îl facem pe Satana, îl batem acasă și în deplasare. Ăștia pe pământ care au fost lideri. Și au luptat ca și un păstor, ca un evanghelist care merge și predică Evanghelia în stânga și în dreapta și îl prezintă pe Iisus Hristos, mari evangheliști, mari oameni, Dumnezeu. Ăștia care au fost așa aici pe pământ și în ceruri au fost la fel. Ce ai fost? Aceea ești. Nimic nou sub ceruri, nimic nu este nou. Ce a fost? M-ați înțeles?
Nimic nu este nou sub ceruri. Ce a fost în ceruri, se repete pe pământ. Și atunci, oamenii aceștia care au trecut de partea lui Isaac, Avram, Isaac și Iacov, lui Isaia, Ieremia, au venit David, altul, un alt lider. Da, fraților, bine zice Avram, bine zice Isaac, bine zice Moise, haideți! O venit după Moise, a venit Solomon. După Solomon au venit atunci alții și alții, sfinți și pe alții Dumnezeu a făcut preoți. Aici pe pământ. Unii lideri care acolo în cerul au tras suflete și partea lor în luptă dreaptă împotriva lui Satana au ajuns proroci. I-au făcut domnul proroci aici, i-au făcut preoți. I-au făcut preoți. I-au făcut oameni mari, cântăreți. Oameni buni, și vreau să vă mai spun încă o taină. Nu vă spun la toți, că știu că nu mă credeți toți. Asta nu e Evanghelie ce vă predic eu. Asta este lupta din ceruri. Asta este lupta din ceruri. Tainele lui Dumnezeu, care au fost în ceruri. Asta vă spun. Evanghelia lui Hristos este sfințenia care voi o trăiți acasă și în biserică. Asta este Evanghelia. Eu nu desfințez Evanghelia. Eu nu schimb Evanghelia lui Hristos. Trăiți sfințenia în Dumnezeu cum scrie Biblia. Înțelegeți voi? Eu vă spun ce s-a întâmplat în ceruri. Asta nu este Evanghelia. Asta exact ca cineva a fost în război. A fost în război și spune și a fost în război al doilea mondial. Și povestește cum s-a întâmplat în lupta. Nu a fost soldat acolo în unitatea lui și a luptat cu nemții. Sau cu ce a luptat. Ăla povestește ce a văzut cu ochii lui. Ăla povestește ce s-a întâmplat. Doar atât vă povestesc ce s-a întâmplat în ceruri, atât. Că am primit de la Domnul și v-am învățat și ce vă învăț. Ei, în momentul războiului aceluia, da, în care s-a întâmplat, o parte din suflete, deci a început lupta, da? A început lupta. Deci au rămas o treime de partea lui Avram, Isaac și Iacov și David și toți ăștia, au rămas deci 33%, da? 33%. Iar 66% automat au trecut. Nu au mai stat. Că au zis pe Lucifer, dacă cumva vă câștigi lupta, sunteți praf. Și atunci a intrat în ei frica și groaza. Înțelegeți? O intrat frica și groaza de ei. Și automat au trecut de partea lui Lucifer și al lui Îngerii și-a căzut. Ei, în momentul când au început luptele, deci acum intrăm la lupte, da? În momentul când au început luptele, între treimea de suflete care au rămas cu Avram, Isaac și Iacob, da? Și împotriva lui ăștia la două treimi, care deja au trecut de partea lui Lucifer, da? Au început luptele, da? Au început luptele, încăierarea. Au început cu săbii de foc. Uitați-vă în Geneza, că spune că herovinii aceia au învârtit săbii învăpăiate. Închipuiți-vă, ca și în filmul Războiul Stelelor, pe ăla s-a făcut război, după războiul ăsta din ceruri, care găsim în Biblie, s-a făcut regizorul american filmul ăsta, Războiul Stelelor. Înțelegeți voi? A început lupta. Te vă dați seama, s-a izbit acolo energiile, mă, oameni buni, puterile alea mari, de flăcări de foc din ei, că au fost făcuți din flăcări, îngeri, din trăznete, vă dați seama, ca un scurt circuit, când s-au izbit trupurile lor unul de altul, miliarde, miliarde, când s-au izbit una de ceilalți, vă dați seama că o formă flăcări acolo între ei, scântei au sărit, că toate armătura lor a fost numai din săbii învăpăiate, care le-au avut de la Dumnezeu. Adică cu armătura lui Dumnezeu o sărit împotriva lui Dumnezeu. N-ați băgat de seamă proroci care cu darul lui Dumnezeu luptă împotriva lui Dumnezeu. N-ați băgat de seamă. N-ați băgat de seamă că predicatori care au trădat pe Dumnezeu cu predica lor trădează pe Dumnezeu. Că ăla nu-i păcat, că aia nu-i păcat, că aia nu-i păcat. Nimeni nu mai e păcat astăzi. Totul este sfânt. Ăștia sunt luptători, trădători. Bun, hai să vedem mai departe. În timpul luptelor, Lucifer a strigat. Treceți de partea mea,
Treceți de partea mea. Treceți de partea mea. Foarte greu să creadă, să credeți. E foarte greu să creadă aceste lucruri. Lucifer exact face ca în ziua de astăzi. Exact ca în ziua de astăzi face. Vine cu necredința la frați. O venit cu necredința și a spus, dacă câștig lupta, voi sunteți pierduți. Și atunci au intrat în unele persoane din treimea asta. Din treimea asta, care au trecut de partea lui Avram. V-am spus, da, despre aceștia. Au intrat în ei frica. Și te rog, caută ca să cunoască frații, că e documentar biblic, da, în cartea Apocalipsei, da, în capitolul, da, 20, versetul 21 cu versetul 8. Deci, Apocalips, capitolul 21 cu versetul 8, da? Frate Costel Moise, dacă cumva, nu știu, nu-ți convine ce auzi, te rog să ieși, dacă nu vrei, dacă nu dau bloc. Deci, celor care nu vă convine ce auziți, vă rog să ieșiți, că n-are rost să comentăm aiurea. Vrem să asculte doar cei care sunt interesați de Cuvântul lui Dumnezeu. Bine, frații mei. Deci dacă se mai comentează urât, nu știu dacă ați comentat urât, că nu prea pot să mă uit. Dacă scrie cineva urât, scrieți-mi numele lui și o să-l blochez. Dar până acum eu n-am văzut să scrie Moise ceva urât, dar dacă cumva scrie ceva, o să dau bloc celor care comentează urât. Vă rog să-mi iertați, frate Mitruț, Apocalipsa 20 cu versetul... Versetul, deci capitolul 21 cu versetul 8, da? Da. Dar cât despre fricoși, necredincioși, auzi? Scârboși... Prima dată începe cu fricoșii. Vedeți că sunt oameni care satana pune în ei frica. Mi-e frică să mă pocăiesc, că n-am să țin. Mi-e frică că dacă prorocesc, oare prorocesc bine? Și îngroapă talentele. Și începe frica asta și zice, oare dacă mă pocăiesc? Sau chiar și pocăiții noștri. Bă, și m-am pocăit, zice, dar oare ea este Dumnezeu? Am întâlnit cazuri de astea, mă. Pocăiți, o zis, mă, oare ea este Dumnezeu? Oare nu mor? Deci, cum să spun, pierd viața asta și tinerețea asta, o pierd. Și dacă nu-i nimic dincolo, ce-am făcut? Mă, am întâlnit oameni de genul ăsta, mă. Ei, uitați-vă, satan a venit cu necredința și l-a pus la sufletele din ce. Iar începe cu povești de dragoste ăștia cu... Da, se întrerupe. Da. Și în timpul luptelor, o parte dintre aceștia au trădat. Deci, fiind adversarii lui Satana, fiind în tabăra sfinților, cum zic, adică al Domnului Iisus, s-au temut. S-au temut că biruie diavolul și aceștia o să rămână pe nicăieri. Bun. Și acum vreau să vi spun. În momentul în care au luptat și au auzit vocea lui Satan, ca în ziua de astăzi, o parte dintre sufletele noastre de oameni din ceruri s-au temut. Și au zis, mă, dar dacă câștigă Satan și diavolul, sau diavolul cu îngerii lui și cu sufletele care au trecut, dacă câștigă, n-ar fi bine oare să trece de partea lui? În momentul luptei, deci în timp ce s-au lovit. Și au spus, trăiască Lucifer, trece de partea lui. Și au trecut de partea lui foarte mult din treimea asta. Din treimea aceasta, mulți au trecut de partea lui. În momentul când au trădat în ceruri, în timpul ce erau ei aici părtași cu treimea asta sfântă,
Aș vrea să vă spun, îi vedeți azi pe biserici. Pe trădători ăștia îi vedeți pe biserici. Una vorbesc, alta fac. Îi vedeți că au primit botezul în apă și fac păcate, le trebuie bani, afaceri murdare, nu le pasă că sufletele pierd. Păstori care trăiesc numai din avantajele care Biblia le prezintă. Pentru ei Biblia este o meserie. Și câștigă bani pe baza cuvântului Dumnezeu. Și nu le pasă de oameni, că pierd. Uitați-vă, oameni trădători din biserică în ziua de astăzi. Exact ce au fost în ceruri, aia sunt și pe pământ, dragii mei. În felul acesta, deci au fost de partea Tatălui până la o limită. De acolo trecut de partea lui Satana. Ori trădat în ceruri, în momentul luptelor. Nu sunt între pocăiți care trădează azi. Botezați în apă și cu Duhul Sfânt. Nu trădează azi. Nu vezi că ce vorbesc? Una fac, alta zic? Nu vedeți, nu-i cunoaște, nu-i vedeți. Unde este Medina? În cucuruz? În piparcă? În orz? Iertați-mă că trăiește și în orz. Dar trăiește în greu. În greu trăiește, în special în greu. Ea nu trăiește în piparcă sau în părădăci sau în cureci. Ea trăiește numai în cultura de greu. Vedeți că ăștia sunt trădătorii dintre ai noștri, care în momentul când ei, uitați-vă, frate, că nu mai trebuie să vi spun eu cine sunt. Aveți în adunările voastre aspecte de astea, trădători care vă trădează pe voi, familiile voastre, le dați mărturisirea. Ori spune că, frate, nu-mi dau mărturisirea mie că am familie, ori te divulgă, cum a fost acela noi în județul Arad. În Lipov, aici, undeva un păstor a trădat și a spus ce a făcut fata aceea. Și a ajuns la urechile tânărilor și al lui părinți și a fost scandal mare. Ăștia strădători, Biblia scrie lucrători răi, lupi îmbrăcați în piei de oaie. Ăștia, cu ăștia aveți voi de luptat. N-aveți de luptat cu lumea, cu ortodoxii, cu catolicii. Momentan n-aveți de luptat cu ei. Momentan aveți cu neghina din grâu, cu care, uitați-vă, îi găsești în biserică, de la păstor, proroc, evanghelist, cântăreț, mulți sunt trădători. Uitați-vă că aveți de luptat cu ei. N-aveți ce să faceți, fraților. În fața lor trebuie să tăcem, câteodată. Câteodată trebuie să tăcem. N-aveți ce să facem. Că vine și vremea lor. O să vină și secerișul. Stați liniștiți. Frații mei, ce ați fost în ceruri, și voi, și Neghina. Neghina a fost în ceruri, Neghina pe pământ în biserică. Botezați în apă și cu Duhul Sfânt. Ori început bine pocăința, l-a dat Dumnezeu exact darul, cum v-a dat și vouă. Pentru că și acolo în ceruri, înțelegeți, și acolo în ceruri, au luptat bine. O trecut de partea noastră. Dar în timpul luptelor, Satana a aruncat groaza între ei. Și acum te rog, să recitești, să recitim din Deuteronom și să vă vorbesc despre secretul cum i-a găsit Dumnezeu pe noi. În momentul luptelor, greu a fost, foarte greu a fost. Păi, mă, oameni buni, de aceea nu a venit niciun înger pe pământ să moară pentru noi. Că o știu pe Satana ce puternic a fost acolo. Și cât ce șmecherie a fost în gura lui și în inima lui blestemată și o tras de partea lui atâția. De-aia o spune și un înger, eu nu mă duc, tată, eu nu mă duc. Și a venit un biet miel, cinste lui, și a zis, tată, iată-mă, trimite-mă, mă duc să mor pentru alea două treimi. Deci de aceea a venit Hristos să moară pe pământ, să ne mai dea o șansă la astea două treimi care au trădat aici pe pământ. Și pentru trădătorii din bisericile noastre, dar și pentru lumea întreagă. Că spune că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Deci, o muri și pentru ăștia care au trădat din biserică, care vedeți că neghină, și pentru lumea întreagă. Și Iisus pentru asta a venit în lume să moară pentru ei. Că Satan a zis, vreau sânge de Dumnezeu. Așa se poate să-mi ia cheile din mâna mea, asupra lui ăștia care i-am câștigat. Cu sânge de Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu a spus, cine merge dintre noi? Și apoi a spus Iisus, iată-mă, trimite-mă. Și a venit și a murit și a plătit sânge de Dumnezeu. Deci nu sânge de om. Nu sânge de om.
ci sânge de Dumnezeu. Era în trupul lui ceva sfânt. Era ceva sfânt. Totul ce era din Dumnezeu, din viața lui Dumnezeu, înțelegeți voi, din viața lui Dumnezeu, o plătit, o rupt satana din viața lui Dumnezeu. O rupt. Așa cum îți rupe cineva când îți răpește, Doamne ferește, copilul tău, cineva, și spui, plătește răscumpărare. Așa s-a întâmplat acolo. Trebuia să plătească pentru noi. Numele lui să fie binecuvântat. Deuteronom 32, te rog. Am mai citit, dar vreau ca să reluăm că noi n-am trecut, de n-am tălmăcit, n-am explicat 32, Deuteronom 32. N-am explicat că am intrat în altă direcție, pentru că a fost necesarul acela, dar acum ne întoarcem înapoi și acum îl prezentăm. Luptele din cerul, cum au ajuns să se întâmple cauza asta din 32, 9 și 10? Căci partea Domnului este poporul lui. Iacov este partea lui de moștenire. Fiți atenți, dragii mei, surori și frații mei iubiți, care iubiți. Da, se întrerupe puțin, că tot îl sună cineva, probabil. Acum, frate Costele, acum ascultă, te rog, ceea ce va vorbi fratele Mitruț. Da, acum puteți vorbi, frate Mitruț, pentru că tot s-a întrerupt și vreau să asculte fratele acesta Costel, care a spus că nu ați explicat din Deuteronom. Da, deci eu n-am uitat. Deci eu n-am uitat, de am spus că eu da. Am re... Moise, nu știu cine este, mi-au zis să-l blochez pe acest Moise, dar nu l-am blocat pentru că n-a vorbit urât, doar că spunea că nu este ceva de acord la unde și acum nu merită să-l blochem pentru că probabil că el știe altceva, mă înțelegeți? Nu a comentat nimic omul rău. Nu e problemă dacă cineva nu crede. Noi nu putem să implantăm al treilea ochi aici, noi nu putem. Numai Duhul Sfânt, care are pe Duhul Sfânt și trăiește de la Duhul Sfânt, îl are al treilea ochi. Eu n-am să vă pot implanta al treilea ochi din 1 cu 18, pare mi se, că Dumnezeu să vă lumineze ochii inimii. Hai că mergem mai departe, fiți atenți, vă rog. Citește versetul 10, fiți atenți. El l-a găsit, adică Dumnezeu, da, Dumnezeu, da? El l-a găsit într-un ținut pustiu. Unde l-au găsit pe Israel și pe noi? Într-un ținut pustiu, da. Într-o singurătate plină de urlete înfricoșătoare. Hai de mine! Bun. Unde l-a găsit Dumnezeu pe Israel și pe noi, care am rămas cu Avram? Sufletele alea trăinea, care am ieșit. Și am spus, vrem cu Dumnezeu, îl batem pe Lucifer și acasă și în deplasare. Ce-a făcut satana cu noi? Ne-a băgat într-un ținut. Păi și ce-a fost acolo, oameni buni? Știți că au fost regiuni din ceruri care au fost ca Sahara? Încă o dată. Știți că în cerurile lui Dumnezeu au fost locuri, milioane de kilometri, în care toți îngerii ori părăsit palatele, ori părăsit străzile, ori părăsit regiunile lor binecuvântate unde au fost cândva și ori trăit și ori fost fericit. Uitați-vă în Siria, ce a fost acolo în Siria? Toți au plecat, majoritatea au plecat, au rămas sacele, regiunile lor, palacile lor, clădirile lor, tot a fost pustiu, ori părăsit și au plecat în Europa, mii și mii de oameni, alții au plecat în Turcia, alții s-au refugiat în alte zone din Asia. O rămas țara pustie. Războiul, că din război rămâne satele pustii, ca Sahara. În momentul luptelor din ceruri s-au făcut două tabere. Deci toți îngerii s-au grupat în cele două tabere. O rămas orașe, cetăți în ceruri, goale, goale, cânta cucuveau acolo. Nu mai fost nimeni, țipenie de suflet, de înger, țipenie de herovim, țipenie de ființă vie, binecuvântată. Nu mai fost prin orașele din cerul, tot a fost pustiu.
De-aia spune Biblia, l-au găsit într-un ținut pustiu. Satana, când a văzut că o trecut tăimea asta de partea tatălui, or luptat frontul. Frontul l-a mutat în așa fel să ne facă și pe noi să ne bage într-un loc din ținuturile alea, din orașele alea pustii, căci, dai seama, tot ori plecat. Tăți ori furișat, tăți ori plecat în cele două tabere. O tabără a rămas cu Lucifer și o parte a rămas în al treilea cer, în Ierusalim, acolo a fost sediu. Nu, acolo s-au adunat. Și atunci cerurile astea, regiunile din ceruri mai mici, au rămas pustii, că îngerii tături au fost convocați acele luptele astea. Și atunci Lucifer, când a văzut că noi, oamenii, am trecut de partea lui Dumnezeu și n-am trecut de partea lui, trăimea asta ne-a înconjurat pe noi, ne-a băgat într-un ținut pustiu, da? El ne-a găsit într-un ținut pustiu, într-o singurătate, eram singuri acolo, că sacele, orașele, clădirile au fost goale, că tăți îngerii au părăsit. Tăți au plecat, fie de o tabără, fie în cealaltă tabără. Și atunci ne-au băgat aici ca să ne poată să ne facă praf. Vă dați seama? Deci într-o singurătate plină de urlete înfricoșate. Care au fost urletele alea? Lucifer a început să blasteme. Lucifer a început să războiască la noi. Și au spus, până când țineți front? Până când țineți sabia în mână pentru Dumnezeu care numai lui place să lauge lumea, îi cerșetor de laude, îi cerșetor de rugăciune, veniți cu noi. Și au spus Avram, Isaac și Iacov și 12 patriarhi al lui Avram și David și Moise care au luptat David cu Goliat. Au spus, noi venim în numele lui Dumnezeu. Noi nu venim în numele nostru. Noi venim în numele acela care este viu. Nu-l depunem armii de jos. Vrem cu Dumnezeu nostru. Și atunci când a văzut Dumnezeu că noi acolo fiind încercuiți în tabăra aceea de singurătăți, în orașele alea pustii, unde ne-a băgat Satana pe toți să ne facă, să producă frică noi, că nu vine Hristos la noi. A trecut Hristos Domnul prin tabere, i-a măcelărit pe toți și spune Biblia, ca vulturul care își cutră cuibul, zboară deasupra puiilor, își întinde aripile. Și-a întins Hristos aripile peste noi și aici pe pământ, când ai trecut până cazul și greutăți, spune Biblia că la aripile lui noi simțim bucuria, la umbra, cum spune Psalmul 91, că la umbra aripilor lui Dumnezeu ne dă umbra aia de odihnă. Mă, oameni buni, ce s-a întâmplat în ceruri se întâmplă și în biserici azi. Nimic nou nu-i sub soare, zice că Eclesiastul. Drept o zis Eclesiastul. Prin Duhul Sfânt a vorbit Solomon. Nimic nu-i nou sub ceruri. Ce s-a întâmplat în ceruri se repete exact luptele din ăsta. Cum Satan a vrut să cucerească cerul, așa câștigă pământul astăzi până Uniunea Europeană și masonii ăștia. Tot pământul vrea să-l cucerească. Nu a putut să cucerească cerul, cucerește pământul astăzi. Și ce spune Satana? Hristos nu mai vine! Hristos gata, noi să începem stăpâne aici. S-o creadă ei. Glas de câine nu mere în ceruri. Hristos câștigă lupta. Și de data asta. Și hai să vă spun de cât ce o să întâlni Hristos cu Lucifer în luptă. Hai să vă spun și pe asta. Și mi-am mai parce. Prima dată s-a întâlnit Iisus Domnul, generalul lui Dumnezeu. S-a întâlnit cu Lucifer în luptă în ceruri. L-a bătut măr. Doi. A doua oară s-a întâlnit cu Lucifer, Hristos Domnul pe Golgota. L-a bătut măr pe Lucifer. Chiar că a crezut el că o câștiga război, nu o câștiga războiul. Căci prin moartea lui Hristos o smuls cheile morții din mâna lui Satana și l-a dat lui Dumnezeu Tatăl. Și a spus cu data de astăzi, Tatăl meu are putere asupra iadului, asupra locuinței morților și asupra pământului. Are glorie lui. Și a treia luptă, și vreau să o citești, frate Cosmine, în Apocalipsa capitolul 12, te rog,
A treia luptă și ultima, cu asta se termine luptele lui Hristos cu Lucifer. A treia oară se va mai lupta cu Lucifer în Apocalipsa capitolul 12 și cu asta s-o termina cu el, că va fi aruncat pe pământ și va fi vai de capul lui. 12:12. De aceea, dar nu, stai puțin așa. Versetul 7. Și în cer. Și în cer s-a făcut un război. Mihail și îngerii lui s-au luptat cu Balaurul. Și Balaurul cu îngerii lui s-au luptat și ei. Dar n-au putut birui și locul lor nu li s-a mai găsit în cer. Merg până jos? Da. Și Balaurul cel mare, șarpele cel vechi, numit diavolul și satana, acela care înșală întreaga lume, a fost aruncat pe pământ și împreună cu el au fost aruncați și îngerii Acum lui. Acum o să vedeți care au fost îngerii lui, care sunt nu îngerii de pe gherle, care vi-am spus că au fost aruncați în gherle la terminarea războiului din ceruri. Duminică, data viitoare, o să vă spun care sunt îngerii ăștia. Mâine seară o să vă zic. Căci el nu a mai avut armată. El, gata, armata lui a fost aruncată pe gherle în închisoare. El a fost solo. A fost de unul singur. Versetul 12. De aceea. De aceea bucurați-vă, ceruri și voi care locuiți în ceruri. Vai de voi, pământ și mare, căci diavolul s-a coborât la voi, cuprins de o mânie mare, fiindcă știe că are puțină vreme. Ați auzit? Deci, a treilea război, a treia luptă cu care se va confrunta Hristos prin Mihai. Cine e Mihai ăsta? Mihai a luat cununa și puterea lui Lucifer. Ce a avut Lucifer în ceruri? Slava, autoritatea, securitatea, toată puterea, slava aia, o pierdut-o. Nu scrie în Apocalipsa, capitolul 3. Veghează ca nimeni să nu-ți iaie cununa. Ai văzut? O i-a luat Mihai. Și uitați-vă că Mihai cu Lucifer au avut câteva lupte, ce trânce în Biblie. Uitați-vă. S-a luptat pentru trupul lui Moise. Uitați-vă că ce a avut treabă Mihail cu Lucifer, înțelegeți voi mai multe situații din Biblie, din cartea lui Daniel, uitați-vă că îl găsiți acolo, și găsim și în alte, și în postata asta din Apocalipsa. Deci, păi, dai seama, rivalii. Rivalii, mă. Păi vă dați seama, rivalii. Și Mihai de jos. Mihai, duceți-te la el. Înțelegeți? Pentru că Mihai este familia de îngeri și cu aia care cu el, căpetenia și cu ăștia cu el, milioane de îngeri. Ăștia supraveghează Biserica lui Hristos. Ăștia ne supraveghează pe noi. Înțelegeți voi? Și acum, ultima încăierare va fi în curând. Până nu vine răpirea, la câteva zile de răpire, deci plenul pleacă mireasă la ceruri, se întâmplă că trebuie să-l dea jos pe Lucifer, că nu poate să fie acolo mireasa cu dușmanul, n-are cum să fie în ceruri, dușmanul cu mireasa, n-are cum. Și atunci îl dă jos pe ăsta din ceruri, din două luni. Mâine seară o să vă spun luptele, unde au cucerit el două luni și care stăpâne acolo peste două luni, împăratul Greciei și împăratul Persiei. Și o să vă spun mare taine și mâine legate de seara asta. Seara asta rămâne în istorie pentru voi. De seara asta și seara de mâine, seara rămâne istorie pentru voi. Care credeți știința sfinților, care credeți în înălțime, adâncime, lărgime și lungime, Efeseni 3:18, uitați-vă acasă, temă de casă vă dau. Eu v-am vorbit acum din cele trei, din cele patru diagrame ale Harului lui Hristos. Să cunoașteți cu toți sfinții care este înălcimea, adâncimea, lungimea și lărgimea. Toate patru dimensiuni eu vi le vorbesc în cântarea cântărilor în programele noastre și în emisiunile noastre. Astea nu vei mai spune nimeni în lumea asta, numai Hristos Domnul. Și bucurați-vă, țiganii mei, frații mei, că Dumnezeu v-a descoperit vouă. Nu o descoperi nici la gajei, Domnul să aibă milă și de ei, că aș vrea să le descopere și lor, dar uite, majoritatea suntem din neamul nostru, țigănesc, care ne-a descoperit Dumnezeu secretele lui și tainele lui cerești,
care nu se știe, nu se știe la nivel de terra, de pământ. Să nu mai vorbim la nivel de cult sau religii sau biserici sau țară. Dumnezeu vă descoperi lucrurile acestea vouă. Că văzut că sunteți sinceri, sunteți ca burecile ăla, după tainile lui Dumnezeu, după Scriptura Sfântă, sunteți ca să o absorbiți și cu ochii și cu gura. Și Dumnezeu la care Amin. Deschide gura, Dumnezeu îl umple gurița lui cu pâine binecuvântată. Înțelegeți vă, frații mei? Bun. V-am spus că mâine seară o să vorbim continuitate despre toate cele două lumi cerești care le-au căpărat Satan în timpul războiului. Și acum este împăratul Greciei și împăratul Persiei. Daniel, capitolul 10, acolo scrie. Deci o să vorbim o altă serie de taine, alte serie. Tot așa de grea ca și asta. Și nu e ușor. V-am spus, nu este ușor. Pentru omul care este firesc, e o nebunie. Dar pentru voi, tainele lui Dumnezeu este puterea lui Dumnezeu. M-ați înțeles? Amin, amin. Asta face parte din știința sfinților, numai sfinții. De unde poți să spui că e sfânt? Crezi tainele cerești al lui Dumnezeu. Pentru că astea nu se dau la nimeni. Și a spus Domnul Iisus către ucenicii, către Domnul. Doamne, dar spune-le și lor cum ne spui nouă. Neam sobot. Neam sobot. Fio. Lor nu le este dat. Vouă vă este dat. De ce? Pentru că voi ați rămas cu mine. Ce a spus Domnul Ioan? Voi ați fost acea care a rămas cu mine până la sfârșit. Unde? În necazurile mele. De aceea Domnul a descoperit lor. Că știu că ucenicii ăștia rămâne cu el până la necaz, până la sfârșit, până la cruce, până la Golgota. Înțelegeți voi? Și iată că voi ați rămas cu mine în seara asta și în seriile astea și cât va fi emisiunea cu fratele Cosmin, că e cântarea cântărilor, suntem la început. Suntem la început. Deci doar 4 versete, 5 versete din primul capitol, vă dați seama. Și uitați-vă cât de greu ne mișcăm. De ce? E comoară, e apă până de peste noi. Și vedeți ce vedem pe fundul mării. O altă lume. Am terminat cu lumea de afară. Am intrat în lumea sfinților, în lumea tainelor, secretelor lui Dumnezeu. Bun. E greu. E greu. Pentru că puterea lui Dumnezeu, știi cum este în trupul ăsta meu? Exact ca și când ai băga, e ca și cum ai băga un bec de ăsta de 24 de wați la un curent de la de 220. Înțelegeți voi? Nu suportă. Becul nu suportă, că e filamentul slab. Nu așa am zis eu. Într-o ființă păcătoasă și nenorocită cum zis eu, a pus Dumnezeu comorile lui. Și ce greu e? E foarte greu. Simți așa o putere, știi cum? Ca și când ai o cruce, nu de lemn, de beton pe umeri. Așa simt eu sufletul meu, puterea lui Dumnezeu. Că carnea asta e ticăloasă, e păcătoasă. Iar puterea lui Dumnezeu e sfântă. Cinstea să-L împodobească pe Marele Dumnezeu, care stă pe Herovin și vă iubește pe voi. Și dacă stați cu mine până la miezul nopții, unul dintre voi, și vă pierdeți timpul aici cu nenorociri de om, care Biblia Dumnezeu o descoperit prin niște nenorociți de oameni. Domnul v-a descoperit-o vouă. Mulțumiți Tatălui că aceste lucruri nu o să le mai întâlni. Și bucurați-vă, bucurați-vă cu mine la oaltă. V-am spus, eu sunt poștașul vostru. Sunt un poștaș și nu vreau nimic de la Dumnezeu. Vreau decât să-i transmiteți lui Dumnezeu toate laudele și mulțumirea și toate gloria acelui care a plătit cu sângele lui și voi iubit. Și voi de partea voastră și va rămâne de partea voastră. Mie nimic, chiar nimic nu-mi trebuiește. Mi-e suficient să credeți și să fiți mai pocăiți de cum ați fost până aici. Să rămâneți în dragostea Amin. Lui. Și dacă veți face așa, veți birui totul. Și prigoana care va veni, o să birui. Vă spun sigur că vom birui. Că cerul va coborâ pe pământ. Îngerii coboră pe pământ.
Și o să-i vedeți față în față, cum mă văd eu pe fratele Cosmin, așa o să vedeți pe Mihail și Gavril și miliardele de îngeri care coboară pe pământ și va spune: Florica, nu te teme, sunt cu tine. Spui: Doamne, dar cine ești? Sunt îngerul tău, am venit la tine. Luptă-te, că sunt cu tine, biruiește. Dar ce vreau să vă spun? Să nu vă fie teamă de ce va fi. Nu vă fie teamă, lăsați în mâna Domnului toate lucrurile. Știți ce? Noi nu mergem la război pe puterea noastră. Noi mergem la război pe puterea Duhului Sfânt. Cine? Cosmin, Flavio, vorbim mizerabil. Cosmin? Te rog acum, Flavian Badea. Flavian Badea? Ce mizerabil vorbește? Acum caut. Spune că vorbea foarte mizerabil. Blochează-l, te rog frumos. Nu-i mai da nicio șansă. Flavian Badea. Gata, l-am blocat. Foarte bine. Bun. Deci, unde l-a găsit Domnul, unde ne-a găsit Dumnezeu pe noi în război? Unde ne-a băgat satana pe noi, trăimea asta? Ne-a băgat cu războiul, cu luptele, cu forța lui de înger și de trăimea asta, de două trăimi de suflete, unde ne-a băgat? Ne-a băgat în acele zone părăsite de îngeri care au rămas pustiu, pustii. Și au zis: uitați, aici vă ținem legați. Și au mințit. Aici vă țin legați dacă vă predați. Și am spus noi: nu, ori murim, ori trăim. Noi rămânem cu Hristos. Și a venit Hristos, Domnul, a venit vulturul, ca vulturul care scutură cuibul, ne-a aruncat pui jos, știți voi secretul cu pui, da? Că vulturul când își face curățenie în cuib, își aruncă pui jos, de la 1000-1500 de metri înălțime de pe vârful zimțat al munților, iar aruncă în gol. Face repede curățenie cu ghearele, calculează distanța până n-ajunge pui de vulturi jos să-i zdrobească pământul, coboară ca săgeata pe sub ei, îi ia pe aripi și duce în cuibul proaspăt, gata. Așa ne-a crezut Dumnezeu pe noi. Nu suntem noi de mult în încercări și să spunem: gata, suntem pierduți, și vine Domnul Iisus și ne ridică? Înțelegeți voi, dragii mei? De aceea vreau să vă spun, așa o să întâmpla și cu noi. Și în momentul acela, a venit Iisus. Și acum vreau să închei și rămâne pentru mâine seară, iar o taină, și o țineți minte lucrul acesta. Și atât cu asta terminăm pentru mâine seară. Mâine seară o să vorbim despre cele două lumi cerești, lumi, nu ceruri, două regiuni din primul nivel de ceruri, unde Lucifer l-a acaparat, l-a prins, adică l-a cucerit și acum este acolo și va fi dat cât de curând jos, și despre asta vorbim noi mâine seară, da? În momentul în care au început luptele, v-am vorbit o secvență din aceasta, am vorbesc cu altă secvență. Până acolo, Petru, Matei, Bartolomeu, Iacov, Iuda, fratele lui Iisus, și ceilalți 12, în afară de Iscarioteanu, da? În momentul acela, ăștia nu au fost cunoscuți. Au fost niște luptători pentru Domnul. Au fost luptători pentru Domnul cu Avram, Isaac și Iacov, încadrați în treimea asta sfântă, da? În momentul când au început luptele în ceruri, fiți atenți, de ce au fost aleși ăștia 12 dintre tot Israelul? Bă, oameni buni, pescari, oameni săraci, oameni care nu au avut influență în lumea romană în vremea aceea, sau între filozofii epicurieni, stoici, din Atena și din Grecia și din lumea aceea, au fost oameni simpli. Hai să vă spun o taină. De ce ori fost aleși ăștia 12? Țineți minte ce vă spun, că iară nici cu asta nu o să vă mai întâlniți, niciodată. În momentul în care a început războiul în ceruri, satana l-a căutat pe Iisus. M-ați înțeles? Deci în momentul luptelor din ceruri, satana l-a căutat pe Hristos Domnul să lupte, că el a fost centrul. El a fost centrul atenției. Că dacă l-ar... Uitați-vă pe pământ. Când a venit Iisus pe pământ,
Cine a venit la Satan, la Isus? Ca să-l ispitească direct. Nici o căpetenie, nici un duc necurat. A venit direct el. Direct el a venit. Vă dați seama? Tarturile, el în persoană a venit. C-a gândit că el rezolvă. Nu rezolvă nimic. Tot așa, în momentul războiului, da, mulțumesc pentru urarea la mulți ani, mulțumesc, mulțumesc. Domnul să vă binecuvânteze. Mulțumesc. Pentru unii sunt o povară că m-am născut. Mai bine nu mă nășteam. Unii au zis, mai bine nu te nășteai că ne faci numai pagubă. Dar mulțumesc Tatălui că așa a vrut Dumnezeu să mă nasc și ia că am ajuns și eu vârsta asta de 62 de ani. Pentru voi bucurie, pentru alții sunt un cancer, sunt o lepră pentru unii. Dar slavă Domnului! Mulțumesc Tatălui că mi-a dat Dumnezeu zile și m-am dat încă să mai prind 62 de ani. Să mai prind ceea ce n-am mai prins aici, pe pământ, în ceruri, probabil am prins. Bun, hai că mergem mai departe. Mulțumesc! Fraților, de unde au rezultat ăștia 12 apostoli? Pentru că am văzut acolo în ceruri, da? Ăștia 12 din semințirea lui Israel, Levi, da, Levi, Iuda, Neftali, Zabulon, da, știți voi, da? V-am prezentat, da? Ăștia au fost cei care au tras de partea lor mii și milioane împreună cu Avram, Isaac și Iacob. Și Dumnezeu a făcut acolo în cerul să scrie numele lor cu litere de aur pe porți. Am vă pun întrebarea. Ăștia 12, ce-au făcut acolo în ceruri? O trăi la sorți și au zis, bă, îl iau pe Cosmin, care are ochi albaște sau maronii, îl iau pe Petre, că Petre ăsta are o sabie, eu știu, mulțumesc pentru urare, vă mulțumesc, Domnul să vă binecuvânteze și să vă facă Dumnezeu să trăiți și voi până va veni Hristos, fără să fiți bolnavi și fără nicio nenorocire la familie voastre. Frații mei, în momentul în care au început încăierările și lupta, Lucifer l-a căutat pe Hristos. Că dacă pune mâna pe el, pierde lupta toți. Toți pierde lupta. Și Dumnezeu falimentează. Și în timpul luptelor, când Lucifer s-a izbit de Hristos, vă dați seama cu săbii de foc, mă, oameni buni, care nici în vis nu vă puteți imagina ce lupte au fost acolo în cer, cum s-a izbit trupurile una de alta, cu armele de flăcări, de trăznete de foc. În momentul în care au început și lor a fost Hristos față în față cu Lucifer, au apărut 12 oameni și au încercuit pe Hristos și au spus ăștia, Satanul, numai prin noi treci la Hristos. Și lor încorporat pe Hristos și au format un cerc în jurul lui. Și au spus, Satanul, numai prin noi treci la Hristos. Și au început lupta celor 12 cu el. Și acolo, când a văzut Dumnezeu dragostea lor, jertfa lor, când a văzut Dumnezeu, Iisus Hristos, că și-a dat viața pentru Hristos și acolo, ca să ajungă la Hristos, trebuia să-i nimicească pe ăștia 12 să ajungă la Hristos. Ăștia au spus, numai prin noi. Prin noi, dacă treci, ajung la Iisus. Făcut un cerc după Iisus. Și când a văzut Iisus sacrificiul lor, a zis, noi bai, pentru sacrificiul vostru, când va veni vremea să vă ridic, veți fi cei 12 apostole mei care ați luptat pentru mine și în ceruri și veți lupta și pe pământ. Și iată, au ajuns pe pământ ființe care Dumnezeu a dat toată Evanghelia lumii prin ăștia 12 și a ajuns până la noi. De-aia a ridicat Dumnezeu pe ăștia 12 ucenici apostoli, că ăștia în ceruri au făcut un cerc și au spus, Satanul, numai prin noi treci la Iisus. L-au încojurat pe Hristos. Și Dumnezeu a spus, lasă că o să vă răsplătesc într-o bună zi. Știe Dumnezeu cum să plătească, fraților, și la cei răi, și la cei buni. De aceea vreau să vă spun. De-aia a spus Eclesiastul, ce a fost în ceruri? Adică ce este pe pământ? Nimic nu este nou. Totul a mai fost, totul s-a mai întâmplat. Că mulți citește în Biblia, dar zice, mă, da. Ce spune Eclesiastul ce a fost, o mai fost? Cum adică? Vedeți?
Toată Biblia, toată Biblia este scrisă pe evenimentele din ceruri. Toată Biblia este scrisă pe ce s-a întâmplat în ceruri. Înțelegeți voi? Exact cum a citit fratele Cosmin. Căci noi am nădăjduit în Hristos mai de dinainte. Ați văzut? Când mai de dinainte? Când am fost binecuvântați în locurile cerești. Efeseni capitolul 1, cu versetul 3 și în jos. Uitați-vă. Noi am fost binecuvântați acolo. Când Dumnezeu, când s-a terminat războiul în ceruri, când războiul a fost terminat, El ne-a binecuvântat pe noi și a zis, astăzi în biserică, când o să veniți jos pe pământ în biserică, am să vă fac mireasă, am să vă fac regină, o să vă fac biserica mea, veți fi mai înalți ca oricine în ceruri, căci ați câștigat în ceruri și veți câștiga și pe pământ. E greu să se creadă aceste lucruri, foarte greu, un om firesc spune zbolânzenii, nebunii, chiar că nu ne interesează sau chiar că-s lucruri aiurea, dar vreau să vă spun, v-am documentat niște locuri din Biblie, pentru ca să vedeți că aceste lucruri s-au întâmplat în ceruri și ce s-a întâmplat în ceruri s-au scris aici, s-au repetat, adică între noi, s-au repetat aceleași lucruri cu aproximație, pentru că, și cu asta termin, trădătorii din ceruri, caută-te rog frumos, în Iuda, da. În Iuda, uitați-vă despre trădători, care aici în biserică îi găsim și avem adversarii noștri. Căutați în cartea Apocalipsei despre trădătorii ăștia. Da? Da. Frate Mania, să-mi cer numărul în privat, te rog, de la fratele Mitruț, că ți-l trimit. Să-mi amintești în privat. Da, frate Mitruț. Iuda, da. În versetul? Da. În Iuda, capitolul 11 și 12, da, se poate și mai de sus, dar 11 și 12 deocamdată e suficient. Hai să vedem. Vai de ei, căci au urmat pe calea lui Cain, s-au aruncat în rătăcirea lui Balaam, din dorința de câștig, au pierit într-o răscoală ca a lui Core. Sunt niște stânci ascunse la mesele voastre de dragoste, unde se ospătează fără rușine, împreună cu voi și se îndoapă de-a binelea, niște nori fără apă, mânați, coace încolo, de vânturi, niște pomi... Fiți atenți! Fiți atenți! Niște pomi? Tomnatici, fără rod. De două ori morți, dezrădăcinați. Cum ai citit, frate Cosmine, dragul meu? De câte ori morți? De două ori. Cum adică de două ori morți? Nu e destul unul. Odată să mori. De ce de două ori? Oameni buni, dragii mei, care ori trădat în ceruri, acolo odată, ori fost morți. Da, normal, da. Ori veni pe pământ și l-a dat Dumnezeu o șansă în Hristos. Ori primi botezul în apă, ori primi botez cu Duhul Sfânt. I-a spălat Dumnezeu de păcatele lor. Trădează și astăzi. Ca scroafa, da. La mocirlă și ca câinile la vărsătură. Ia cătăi. De două ori mor. De două. O să-mi dea imediat cerere, fratele Mitruț. I-a căzut telefonul și s-a închis. Frate Mitruț, dați-mi cerere din nou. Vreau să-l întreb pe fratele Mitruț, că mă gândesc că nu toți cei care au făcut rău, de exemplu, acolo sus, cred că de aceea Iisus a venit să moară ca jertfă pentru toată lumea, ca măcar unii din aceia, probabil că i-a părut rău că s-au alăturat satanei. Hai să-l întrebăm pe fratele Mitruț. Iertați-mă, a fost vina mea.
Da, nu este nicio problemă. Frate Mituț, am o întrebare, cred că toți v-ar pune întrebarea aceasta. Frate Mituț, jertfa Domnului Iisus Hristos pe cruce este pentru toți, ca să fie mântuiți. Eu mă gândesc că oamenii aceia pe care Matale spui că sau cu toți au fost acolo, probabil că unora sau mai multora nu le-a părut rău ca s-au alăturat satanei și sunt aici și prin jertfa Domnului să fie mântuiți. Toți au aceeași soartă dacă acolo au fost răi, de exemplu, de partea satanei și aici sunt. La fel? Hai. Atunci, într-un fel, mă înțelegeți oare ce vă întreb? Hai să vedeți, hai să vedem. Deci, de jertfa lui Hristos a fost pentru toți. Și pentru Treimea Sfântă, și pentru că, practic, Treimea Sfântă nu a avut păcat. Dar Dumnezeu trebuia să-i coboare din ceruri, să poată să fie lumină pe pământ pentru așa două treimi. Să fie lumină, să fie sare. Că dacă îi lăsa numai pe ăștia două treimi, păi ce ieșea de acolo? Ieșea un ghiveci. Da. Și atunci trebuia să trămată Dumnezeu pe pământ prin naștere de copii mici și pe ăștia treimea, care în ceruri au fost curați și sfinți. Și ne-a băgat Dumnezeu într-o situație să fim ca și ei, ca starturi spre ceruri, să o luăm toți deodată. Înțelegeți? Ei, acum întrebarea este aceasta. Ce se întâmplă cu jertfa lui Hristos? Da, așa ai pus întrebarea. Da, cam așa ceva, da. Dintre ăștia care au trădat în ceruri, mai poate să fie dintre aceștia mântuiți? Așa da, într-un fel, da. Da, aceasta este întrebarea, da. Acum nu mă refer la satana și la îngeri, eu mă refer la oamenii. E vorba numai de oameni, nu e vorba de lui. Ăia au căzut, gata, sunt gherle, sunt închiși în gherle. Hai că cu aceasta și încheiem. Da. Deci, dacă jertfa lui Iisus a fost pentru toți, uitați-vă că oamenii care se pocăiesc, care au trădat în ceruri, se pocăiesc, o parte din ei se pocăiesc, da? Primesc botezul în apă, primesc botezul cu Duhul Sfânt, da? Acum, uite-te, frate Cosmine, în biserică, în general. Da. Sămânța căzută, uite-te la sămânța căzută. Unde sunt ăștia? Unde e sămânța asta căzută? În lume? La budiști? La confucioniști? Unde e sămânța asta? În biserică, normal, în biserică. Ai văzut că care au fost în ceruri trădători? Trădători sunt și aici. Iar din astea două treimi care au trădat, s-ar putea, și scrie Biblia, să fie și salvați dintre ei o parte. Caută, rog frumos, în Iacov. Deci, o parte dintre trădători e posibil să fie iertați și mântuiți, că scrie Biblia. O parte, nu toți. Te rog, caută în Iacov, da? Aici sunt, numai să... În capitolul 5, versetul 19 și 20. Fraților, dacă s-a rătăcit vreunul dintre voi de la adevăr și îl întoarce un altul, să știți că cine întoarce pe un păcătos de la rătăcirea căii lui, va mântui un suflet de la moarte și va acoperi o sumedenie de păcate. Acest cuvânt l-am mai citit tot cu Matale. Exact. Deci, numai un pic, că iară nu mai am baterie și cu aceasta mergem spre încheiere, numai puțin. Sigur. Numai puțin. Așa. Deci, dacă cineva s-a rătăcit, acum vreau să vă întreb, poate un om neprienit să se rătăcească? Se poate, normal. Neprienit? Neprienit, ok. N-are cum. Un om care știe tema la școală, mai are nevoie să copieze. Ajunge omul ăla care a învățat tema să nu știe când dă examenul, s-ar putea să nu știe? Ba da, o știe.
convățat. Dar oamenii ăștia care nu au învățat să asculte, nu s-au obișnuit cu neprihănirea. Trădători au fost în cerul, trădători și pe pământ. Dacă dintre oamenii ăștia care, cum ai citit în cartea lui Iuda, da? De câte ori morți ăștia? De câte ori morți? De două ori. Ai văzut? Adică, morți odată în ceruri, atunci au fost ca să piară, de a avut Domnul milă de ei că l-au trămas pe Hristos să moară pe pământ pentru ăștia, și a doua oară morți când? După ce au primit botezul în apă și cu Duhul Sfânt, nu sunt morți. Nu vedeți în ce păcate trăiesc? Nu vedeți că pentru ei banii, afacerile, poftele, mândria, scaunele blestemate, nu vedeți cum vă apasă pe voi, cum vă vorbesc de rău, nu vezi că nu vă dă importanță, nu vedeți cât de înalți sunt, nu vedeți cât de fuduri să țină. Și atunci când a văzut Dumnezeu ce a făcut, iertați-mă că vă spun că nu e bine ce vă spun. Dar așa scrie Biblia. Deci dacă scrie Biblia, înseamnă că așa e. Când l-a făcut pe om, și le-a dat o șansă la oameni, ce a scris acolo? Îmi pare rău că am făcut? Carne păcătoasă. Eu păru rău la Dumnezeu că mi-a dat o șansă la ăștia. Da. Au văzut că degeaba le-au mai dat o doua șansă, că ei nu profită de șansa asta. Trestii au fost, fân au fost, lemne pe pământ. Înțelegeți voi? De aceea vreau să vă spun și rămân la aceste cuvinte, rămânem în seara aceasta aici, e ora la noi 1:20, iată de la ora 9, până la ora 1:25, am dezbătut niște probleme foarte grele, foarte grele, care eu pe undeva mă bucur că vi le-am spus, chiar că a vrut să mă rețin să n-ajung aici. Atunci trebuie să vă duc arota la Joselea, că nu mai mă pot opri. Dar probabil că a fost rugăciunea cuiva aici în seara asta și au spus, Doamne, vrem să storci pe strugurile lui Mitruț. Tăi strugurile astea lui Mitruț negru care îi storce-l tăt. Ei, nu pentru mine, pentru voi. Dumnezeu l-a stors pe Hristos mai întâi. Și uitați-vă, vă spun că în această seară ați auzit aceste taine mari, mari de tot. De ce a ajuns Avram să fie Avram? Nu? Cine a fost Avram? Primul lider care a spus, fraților, luptăm împotriva lui Satana până la moarte. Și pe pământ l-a făcut Hristos ce? Dumnezeu ce l-a făcut? Părintele credinței. Că așa a fost în ceruri credincios și a prorocit lui Satana. Te batem Satana și acasă și în deplasare. L-a bătut Dumnezeu pe Satana, l-a bătut și acasă și aici pe pământ în deplasare. Vedeți? Ăsta e Dumnezeu. De aceea eu rămân la aceste cuvinte. Pentru mâine seară vom vorbi cele două regiuni ca acaparate de Satana la sfârșitul luptei, da? Da. Da? Imediat? Nu m-auziți? Da, acum, m-auziți? Da, acum că iar am avut mesaje de așa, de condoleanțe, că a murit. Bun. Deci mâine seară o să vorbim despre cele două lumi acaparate de Satana, să vedem acum cine locuiește în aceste două lumi unde Satana a pus mâna peste aceste două lumi din primul nivel de ceruri, o să vedem duhurile necurate, cine sunt duhurile necurate sau îngerii ăia care i-a citit fratele Cosmine, da? Că ce ai scris, ce ai citit în Apocalipsa? Că îngerul Mihail o dat jos cu îngerii lui pe Satana și îngerii lui Satana, da? Să vedem cine sunt îngerii ăștia lui Satana. Să vedem cine sunt. Că aia alții, i-am găsit, că-s pe gherlă, gata, la revedere cu ei. O reșit din istorie. Nu mai putem vorbi de ei. Decât doar când îi va scoate la judecată și vor fi judecați de voi.
Da? O să vedem cine sunt îngerii aceștia. Iar o tematică grea, iar o tematică lungă și apoi sperăm mâine seară să terminăm cu versetul 4-5, nu, care de acolo, că El mă va duce în odăile, în odăile Lui, da? Te rog, eu mulțumesc Tatălui și Duhului Sfânt și înțelepciunii lui Iisus din Nazaret și dragostei Duhului Sfânt, iubirea noastră, care m-ați ascultat în seara aceasta voi, chiar dacă probabil a fost greu, poate plictisitor, mai puțin plictisitor, nu știu, m-ați ascultat o parte din voi, bine, și mă rog Tatălui să se asimileze în voi înțelepciunea Domnului. Vă mulțumesc și fratele Gagarin, te rog mai departe să programezi, adică să arăți programul de mâine seară. Da, râd pe fratele de sus, oricum nu înțelege nimic de cineva scria Eva Vasile, Domnul să o binecuvinteze. Da, este un anunț aici, se refera la mine că nu înțeleg nimic despre ce se vorbește. Înțeleg majoritatea, deci aproape totul ce se vorbește, numai că sunt la voi la mesaje și mă uit și câteodată nu sunt atent la fratele Mitruș ceea ce spune, ca să vă răspund vouă la mesaje și să mai șterg pe cineva care scrie urât. I-am scris mai înainte la cineva să iese dacă nu-i place învățătura. Dacă nu s-a referit la învățătura fratelui Mitruț, îmi cer scuze. Probabil că i-a răspuns la altcineva, nu știu. Și am spus, îl rog să iasă afară dacă nu-i convine învățătura. Probabil că mai și greșim și noi în vorbirea noastră. Ne cerem iertare dacă greșim cuiva, pentru că vedeți că mulți ne vorbesc cam rău, spun lucruri neadevărate și suntem și noi oameni. Deci este scris aici un mesaj în fiecare sâmbătă și duminică, seara la ora 9, ceasul României, intrăm live cu fratele Mitruț. Cei care doriți să ne urmăriți, vă așteptăm la ora 9, la ora 9 seara. Explică, frate, cum acești doi ucenici. Sau altă dată, acum închidem, frații mei. Este adevărat că aveți mulți întrebări, dar nu toate întrebările sunt bune. Nu toate întrebările zidesc. Și așa că dacă eu o să văd o întrebare bună, câteodată, nu că-l opresc, dar câteodată mai ridic și eu mâna și întreb pe fratele Mitruț. Că cred că mulți aveți întrebări ca să-l întrebați câte ceva. Dar după cum a spus fratele Mitruț, dacă doriți să-l întrebați ceva, ceea ce nu înțelegeți, cereți-i numărul de telefon ori la el pe Facebook, Mitruț Mitruț, este el cu o bulină neagră, dați-i cerere de prietenie sau trimiteți-i mesaj. Și dacă nu vă răspunde el, că poate el e mai în vârstă, nu prea știe să umble la aparatul de zbor, trimiteți mie mesaj și vă trimit eu numărul lui. Și o soră sau un frate a scris aici, nu uitați să încheieți cu o rugăciune, o vorbă foarte bună pe care o primim. Și voi care sunteți cu noi, haideți să ne ridicăm cu toții în picioare și mulțumim Domnului pentru seara aceasta cu toții. Da. Da. Ne rugăm cu toții, aleluia. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu meu. Doamne, numele lui Iisus. Mulțumim, Doamne, în această seară. Mulțumim de dragostea Ta și de iubirea Ta. Te rog, Doamne, să binecuvântezi frații aceștia care m-au urmărit, familia lor, copiilor, nevestele lor, țările unde sunt ei, Doamne, să binecuvântezi, pe cei rămași în România să-i binecuvântezi din familiile lor. Doamne Dumnezeule, dă-le viață, Doamne, și păzește de accidente pe aceștia, de boli, de nenorociri, de moarte, Doamne. Să nu lași nimeni, nici unul dintre aceștia, Doamne, să aibă nenorociri în familia lor. Dacă m-au ascultat până aici, nu m-au ascultat pe mine, Doamne, că nu e cuvântul meu, n-am scris eu aici, Tu ai scris, Doamne. Și de aceea dă-le înțelepciune ca să
prin cunoștința care le-ai dăruit-o lor în seara aceasta, sau în seriile care au fost și care vor mai veni, să crească, Doamne, potrivit cu sfințenia, pentru ca ei să aibă viață, Doamne, pentru că înțelepciunea aduce întotdeauna, Doamne, teamă și frică de Tine. Binecuvântează pe fratele Cosmin și problemele lui, copiii lui, nevasta lui, pe frate Gagarin, tot ce au ei în familia lor, îi binecuvântează și ocrotește, Doamne. Și numele Tău să fie peste ei, dând viață la toți ascultătorii din emisiunea noastră religioasă și la familia fratei Gagarin și la fratele Cosmin, să le împlinești dorințele lor și cauzile lor și ajută-mă și pe mine dacă binevoiești. Și numele Tău să fie bine. Amin, amin. Domnul Iisus să ne binecuvinteze pe toți. Frate Mitruz, la matale a rămas camera blocată, mi se pare. Da. Da, nu vă mai vedem, a rămas blocată așa camera, dar nu contează, oricum, uite, acum a revenit. Da. Domnul Iisus să vă binecuvinteze, vă mulțumim, frate Mitruz, pentru timpul acordat. Am stat, cred că, peste 3 ore jumate. Cred așa, cred, nu sunt sigur, nu știu cât e ceasul, că n-am unde să mă uit. E unul, la noi, unul fără un sfert la noi. 5 am stat, ori 2 ore. 3 ore 45, aproape 4 ore am stat. La 9 am început. De ce se încălzește aparatul ăsta de zbor? Ce se întâmplă? E cald la mine. Că este în folosință, este ceva normal. E ceva normal? Da. Da, da, e ceva normal. No, bun, bun, ca să știu. A vrut să mă rog pentru el, să-l binecuvântează Domnul. Este cald în cameră? E cald în cameră, aoleu, ce cald. Da, de aceea. E și cald în cameră, da. Mai îl țineți și temperatura mâinii și de aceea. Da, ca să mai primesc, să ia și reuma gimbrânc măcar. Bun. Bine, bine. Pace la toți, Domnul să vă ocrotească și să vă binecuvânteze. Pentru mâine seară ne întâlnim, da? Amin, amin. Bun, pace, pace. Vedem, dar nu vreau să mai închidă.